când i-am zis, băi, țărane, vezi că la Brăila, nu ești la Brăila, ești la București, vezi cum vorbești și cere scuze? Lumea când a văzut video ăla, uite și Adi Dinescu e aici și el mi-a zis la fel, toți în loc să zică ceva lui, băi, șterge la, au venit toți și a zis, uite ce-ți face Cocolino program. A început ăla să mă înjure într-una, să îmi facă numai mie video într-una. Eu am rămas blocat, zic, mă, chiar așa nimeni din București n-a luat foc decât eu? Și pe urmă eu am început să mă ambalez mai rău și am început să mă oftic când am văzut că ăștia din București, da, domne, are dreptate ăsta, ăla. M-a luat nervi să moară mama, m-a luat nervi, vezi, te mint? Bă, Și eu vreo am 2 vorbit zile am stat astăzi cu... supărat și a treia am băut și i-am înjurat și eu pe toți ăia din București care intră pe TikTok și care trage de fiare de deaba și n-are nicio valoare cu mușchii lor, cu tot. Și gata. Am fost la Sandu mâncat în pula ta, a zis Sandu, bă, o să fac eu un video, o să-l postez. A făcut cu Sandu Mihai video, i-a dat capacul ăla la masă, pe mine unul m-a răcorit, așa trebuia să se facă de mult și cu asta, pe asta nici nu trebuia să ajungă la discuția asta. Adevărat, Mariu. Ai înțeles? Uite, așa m-am certat, am vorbit la lume urâte, am înjurat oamenii, mi-am făcut dușmănie cu o grămadă. Uite ce face California. Bă, lumea știe, Vili. Vili, lumea știe că tu 30 la 20%, hai, nu 30, hai să nu exagerăm, 20% ai dreptate, coaie. Ai dreptate, Vili, e al tău, e al tău. Eu cred că am dreptate 200%. Eu așa cred. Eu îți dau 20%, 70-80% te învinuiesc de alte chestii care îți șterge din procentaj, Vili. Da, mă, că am înjurat, am înțeles, dar eram beat și m-a provocat lumea. Tu n-ai văzut că lumea are treabă, băi, fane, mă. Are, Laures. Tu știi că eu sunt corect. Să moară familia mea dacă are treabă. Problema e problemă, înjurătura a venit după problemă. Simplu, da, dar fane, că așa trebuie să judeci. Problema există. Pe partea la problemă are dreptate 100%. A durat 3 zile. A durat 3 zile problema asta. A durat 3 zile problema asta. Lumea îl mânjește acum pe Vili că a înjurat. Da, el mânjește. Ce mai să facă? Să le cânte strun la chitară? Să-l chemă pe Gil Dobrică? Bine, băi, hai să spun ceva care s-a băgat în seamă cu mine și care a venit așa cu asta și i-am înjurat. Ce cauți pe TikTok, singurul care îmi pare rău că l-am înjurat e Stănică. Pe ăla de la Amanet, că nici nu știu cine e de fapt. N-are nicio vină ăla de la Dar pe ăștia lanții care sunt tiktokari de meserie și care i-am înjurat pe aici și mi-am cerut scuze, mi-am cerut așa și de Mihai, și de Mihai, bă. Că Mihai e dulceață, Vili. Gemănarul e dulceață. Băi, știu, mă, dar acum s-a făcut Vili a apelat la toate resursele ca să-l închidă pe ăla și uite că l-a închis și gata. Simplu. Dinescu. Da. Ce vrei?